Salutare, eu sunt Marus o să-mi pun numele, după ce termin episodul, o să-mi pun numele Marus Gaming, da, HD. Și astăzi, primul meu video și o să postăm parcurs, că-mi place. 3 secunde o să apară. Acum am intrat și vreau să ajung la cursul, dar nu o să mai facem pe pauză, o să facem oral, că e interesant jocul. Și aici e trolul, aici trolează. Din prima! Ce tare! Căcat. A trecut! Ce prost sunt ăștia. E prea simplu jocul. Da. Hai că ajung înapoi. Se pare că a durat ceva timp până... Că acum ăștia durează, adică nu asta. Acum ăștia trolează. Da, și ce să fac eu? Că nu mi-a ieșit nici... Că eu n-am postat la când am făcut eu parcurs, al wall-hop. Acum trolează. Dacă fac așa, se ducea pe el la roșu. Că știe de glume, dar știe. Dar nu sunt proști. Da. Și că mi-a ieșit Gugu Gaga! Mă știe ceva de mimiul ăla? Nu știu să meargă cu voice reveal sau ceva. Dar, da. Dar deja s-a văzut pe canal. O să se șteargă că e limitat. Că nu trebuie să se vadă fața. Și a văzut puțini oameni. Sper că facem și abonați. Te rog din suflet, măcar 3 abonați. Că sunt unii youtuberi care au 35.000, cum ar fi Just Blondu. Edițu a avut 45k, dar s-a lăsat. Că eram fan numărul 1. Dar mă știi ceva contul ăla? Ăla comandul 3. Mi-am pus un nou nume. Acum mi-a și parcurul. O să reviu 3, 2, 1 și... Asta-i. Acum. Am ajuns, fraților, am ajuns aici. Am ajuns și acum trolează. Are un flap, s-a aruncat ca prostul și ăsta cred că are carpet. Da, clar. Dar nu știu, wall-hop cu Gugaga, mă duc înapoi. 3, 2, 1 și... Și am ajuns din nou și o să trolez. N-a trolat. Ca să știți. Hai că mă duc din nou. Să nu trolezi și la mine. Adică să nu trolezi mie. 3, 2, 1 și... Am ajuns din nou. Cred că trolează. Hai că mă duc ieșit. Yeah! Am ajuns! Hai că mă duc și pe aici. Și aici nu mai trolează. Da. Și acum... Eu vreau să mă duc la roșu. O să mă teleportez. 3, 2, 1. Am ajuns. Și acum a venit un ăsta, adminer. Care trolează. Căcat. Căcat. Ce are, mă, adminerul ăsta? Mai bine să intre honorul. Bă, dar ăsta vrea slabă pe bune, mă. Taci, mă. Căcat, ajutor! Poliția! Poliția, fraților! Poliția pușcăriilor! Poliția! Acum am făcut orar pe la albastru, că eu știu să trec, eu sunt... Nu mai zic greșit. Nu trolează nimeni aici. Căcat. Mă duc înapoi. Am ajuns înapoi. Acum am făcut parcurul. Și aici este un punctuleț mic, adică știe și unul trolează.
Ba pula în el. Behon! Sincer, ați vrea să jucăm joc? Martin Rivals. Cred că asta vă place. Sau să găsesc alt joc. Nu știu ce joc, dar să găsesc. Hai că ne auzim pe alt joc. Am intrat pe Bobati Tower. Cred că știi ceva Bobati. Strawberry Boba. Eu aleg normal. Ce parcuruleț! Dacă știam cu par, ziceam curuleț. Ce cu baloane? Ei, baloane! Aia de vezi! Și de asta. Parcă m-a jucat ceva jocul ăla. M-am uitat pe Deci asta e corect. Ba! Mă duc înapoi. Am venit înapoi. Uite cum o țepă. Am venit înapoi aici. Deci, da. Să mă urmăriți pe contul ăla. Ăla care... Da. Mai știu un cont de pe telefon. V-ați cum amândoi trebuie să dați abonare. Are venit aici. Trebuie să-mi dați checkpoint. Bobati. Hai că mai am mai vă parte de jos. Uitați bagă formele. Uite că e finalul,